Bine v-am regăsit! Începe săptămâna patimilor și nu trebuie să uităm acele momente în care Iisus Hristos a fost vândut pe 30 de arginți, batjocorit, schingiuit și omorât prin răstignire pe cruce după alegerea făcută de mulțime între el și Barabas. El a știut dinainte tot răul prin care va trece, dar cu toate acestea și-a îndeplinit misiunea de a ne arăta calea, adevărul și viața. Revenind la cele astrale, Jupiter, marele benefic, trece la un parcurs favorabil care ne va influența în bine până la finalul lunii aprilie din anul 2023. Deci avem de acum calendaristic 12 luni care pot fi pline de victorii. În același timp și Soarele trece la un tranzit pozitiv pentru 30 de zile. Care este influența sa pentru fiecare semn zodiacal, vedeți la horoscop. Berbec. Câștigurile materiale obținute în ultima perioadă îți aduc o stare convenabilă, dar și mult respect plus apreciere din partea cunoscuților. În schimb, dacă îți neglijezi partenerul de viață și te ocupi de lucruri care te pasionează, relația poate avea de suferit, mai ales dacă este vorba de anumite distracții și alte plăceri ale vieții. Taur. Poți beneficia de o oportunitate de progres într-un sector de viață important pentru împlinirea destinului tău. Dar pentru succesul acestui salt în viață trebuie să te bazezi doar pe propriile tale forțe. Pe de altă parte, faptele tale rele din trecut îți aduc acum indirect dificultăți și neînțelegere acasă cu toți cei din familie. Gemeni. Poți primi sume de bani de la alte persoane, poți obține despăgubiri de la asigurări sau ai acces la credite. Iar totul se întâmplă din cauza unor acte de caritate făcute în viețile tale anterioare. Totuși este posibil să nu te poți distra deloc, deși ocazii vei avea. Conjuncturi nefavorabile la locul tău de muncă îți schimbă programul. Rac. Rezultatele bune obținute în activitatea ta profesională provoacă reacții pozitive asupra partenerului de viață, iar relația de cuplu va merge mai bine ca înainte. Chiar și așa, problemele din familie îți afectează bugetul și nimeni nu te va ajuta în rezolvarea situației de acasă, dar tot din cauza atitudinii membrilor familiei. Leu. În contul faptelor tale bune din trecut vei beneficia de unele conjuncturi favorabile, fără o legătură directă între trecut și prezent. Astfel, toată lumea te va simpatiza și te vei bucura de sprijin în acțiunile tale altruiste. Cu toate acestea, poți afla lucruri nu prea bune în legătură cu starea ta de sănătate sau ceva rău despre străinătate. Fecioară. Este o perioadă favorabilă pentru lucruri care te pasionează și îți fac plăcere. Poți practica sport, te poți ocupa de diverse forme ale artei. Totodată este un moment favorabil pentru o deplasare de plăcere în țară sau în străinătate. Pe de altă parte, după achitarea datoriilor, bugetul tău va fi destabilizat, dar de fapt ai o karmă negativă. Balanță. Familia și căminul devin principala ta preocupare și îți asumi sarcina rezolvării problemelor de acasă. Finanțarea necesară poate fi obținută cel mai probabil de la alți membri ai familiei. În schimb, starea ta de sănătate poate fi afectată de supărările din relația de cuplu sau de conflictele de la locul de muncă. Scorpion, poți primi o veste bună de la tovarășul de viață sau afli din alte surse ceva de bine legat de partener sau de relația de cuplu. Chiar și așa poate veni termenul de plată pentru faptele rele din viețile tale anterioare. Vei fi vorbit de rău fără motiv și nimeni nu-ți va sări în ajutor când vei avea nevoie. Dar poți găsi soluții neașteptate. Săgetător. Sectorul finanțelor este impulsionat și astfel ai oportunități de câștig în contul unor fapte bune din trecut, pline de generozitate materială când ai ajutat persoane aflate în nevoie fără a cere nimic în schimb. Totuși, activitatea ta profesională poate fi afectată dacă vei pune în prim plan distracțiile sau alte plăceri. Capricorn. Te poți bucura de o stare bună de sănătate cu condiția să faci numai lucruri care îți fac plăcere. Astfel, ieșiri în oraș la spectacole sau deplasări turistice îți aduc o stare psihică și fizică foarte bună. Cu toate acestea, poți fi vorbit de rău din cauza unui diferend pe care l-ai cu un membru al familiei de la o datorie restantă. Vărsător. Fapte bune din viețile tale anterioare îți pot aduce acum conjuncturi favorabile. Astfel, vei beneficia de susținere și ajutor din partea unui membru al familiei. Fără o legătură cu moștenirile tale karmice, dacă te afli în străinătate, poți avea probleme de comunicare cu toată lumea sau neînțelegeri cu partenerul de cuplu. Pești. Parcursul și cariera ta profesională pot trece prin momente bune. Comunicarea intensivă prin toate canalele disponibile îți poate aduce succes și ascensiune în activitatea ta profesională. Totuși, bugetul tău poate fi afectat aparent fără motiv, dar de fapt vin la plată acte de zgârcenie din trecut când nu ai ajutat semeni aflați în dificultate.
Acestea sunt, pe scurt, previziunile ce privesc influența benefică a Soarelui pentru următoarele 30 de zile. Rămâneți împreună cu România TV, eu vă mulțumesc pentru fidelitate. Sunt Adrian Bunea și mă puteți urmări pe mai multe rețele de socializare pe contul Adi Bun Astrolog. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Dar numai dacă se desparte de egoism.